Tuturor, înainte să începem acest video, vă rog frumos să apăsați pe butonul de like și subscribe și haideți să începem. Astăzi o să ne jucăm 99 de zile singur, de fapt cu prietenul meu, Ștefănică! Salutare, am stat ascuns. Cine m-a văzut să dea un like? Și un subscribe! Haideți să începem! Astăzi o să încercăm să facem 50 de zile. Da, încercăm dacă putem. Atenție, nu promitem. Da, nu promitem. Spunem și noi. Da, o să vedem. Haideți să începem. Haide, Ștefan. Eu voi juca de Fire Bandit. Mama, bunăților, ce lag am. Și am un lag destul de rău. Tac. Să-i căulul. Ia tu căulul că eu vreau să fac un rost de bani fat. Am făcut rost de bani fat al meu. Da. Abonaților, am făcut rost de un bani fat pentru mine. Durare și noi dăm. Yay! Pune un dar. Am adus căulul. Pune. Am găsit, abonaților, am găsit Wolfpack. Și nu-i dăm lui Ștefan. Abonaților, am încercat să-l păcălesc, am ești. Credeai că pic în clasă? Da, pici în plasa mea mare. Ai 2-3 plase la tine și crezi că pică una din ele. Am 10 plase. Mi-a picat în micul. Așa. Acum mergem. Oh, nu cred! Oil barrel. Abonaților, oil barrel. Zona asta sunt combustibiluri și eu și un oil barrel. V-am spus oil barrel. Uitați-vă, oil barrel. Nu există oil barrel până în zona 5-a. Abonaților, în prima zi oil barrel. Uitați-vă la asta. Ia vină bă la bază. Da, mă, da, hai să văd. Mă jur. Ia să văd. Te las la bază. Chiar a găsit oil barrel? Nu-l pune, că mai aduc un combustibil mic să facem foc și după aia îl pui. Ok, să-l pui tu, că eu mă duc la copil, că deja știu, mă duc după copil. Bună, țeluare, și chiar ne-am mințit. Eu știu că se duce doar de la zona 5-a. Nu că e o zonă unde găsești, uitați-vă, abonaților, dacă vedeți zona asta, înseamnă că e un oil barrel sau două chiar. Da, și combustibilul mic. Ai băgat oil barrel? Da, l-am băgat. Sper să fim aproape, să facem focul 5. Ia că. Avem focul 4 și trebuie să facem 5, e 60. Hai, să aduci copilul repede. Încercă să faci copilul, încercă să faci patul. Fă 25 de lemne în crafting și 6 metale. Avem 6 metale. Fac eu 6 metale, ok. Și avem de-abia 6 lemne. Fă tu 25 acolo și fac eu de metale. Da, mă, avem 6 lemne. Adu și tu lemne câteva. Am adus metalele și fac și lemne. Nici sac, nici topor n-am. Nici topor, nici sac. Uitați-vă, abonaților, căprioara. Am vomitat pe asta, speriat. I-am vomă mirositoare. Mai trebuie să facem 19 lemne. 19. Ne mai cred. Hai, dă amândoi la osa. Hai repede, dăm amândoi. Uite, Ștefan,
Uite, zona aia de acolo, o vezi acolo, dacă o vezi, acolo e combustibilul. O să mă duc să mă uit. Nu, că nu mai, că le-am luat eu pe toți. Nu văd zona asta, că nu-i pe atent. A, ba da, o văd. Ce regăsi pe buștenii, pe burlanele ele? Da, e pe acolo, sub. Lup alfa pe mine. Wow, Nu era. Hai că am lemne. Câte lemne avem în crafting? multe. 13. Aveam 3 lemne. Avem 16. O să fac făcut un farm plot. Nu trebuia, dar e bine. Că oricum mor de foame. Știam. Am banifatul. Hai să vedem. Iau un buțec. Nu te super dacă mor, nu? Dar n-am bandaj. Nu mor. Am văzut o canistră. Bun, eu... Și o bună zilă. Spuneți-i lui Rare să ne arate și nouă POV, adică nu să arate numai lui, să ne arate și mie și cu cine să mă joacă el. Ce să vă arăt? Să ne arăți și ecranul nostru, nu numai pe al tău. Eu asta zic. Păi trebuie să ai și tu canal. Păi am un canal. Ce bunăție de chiar? Dar tu l-ai privat. Da, l-am privat. Dar prietenii pot intra pe el. Da, o să îl faceți ca prieten pe Ștefan, să intrați și voi să vă abonați la el. Uitați-vă, intrați la mine pe canal și la shorturi. O să vedeți un short cu un cookie și pe shortul ăla pun inimioară la cine dă comentarii. Și băiatul care spune Ștefania, îl cheamă, este Ștefan. Intrați, are poză cu FCSB. Intrați și dați lui subscribe. Bă, doar lemne. Iau. Bă, avem 24 de lemne. Da, abonanților, am dat o grămadă de lemne. Acum o să mergem în expediție. Bă, să aduci tu mâncare. Păi eu n-am mâncare, să știi. În schimb am găsit 2 alfa ulfuri. Să vezi copilul. Aici mă băteam, ei mă băteau. Nu le iau, că poate găsim ceva mai bun. Îmi trebuie un ulf. Eu mor de foame. Ok. Am făcut un bedu. Uite traderul. Am găsit un trader. Bă, patul, du-te și fă patul. L-am făcut. Fac un sandal și un compas abonaților. Da, acum noi mai stăm puțin în pădure și pe o sănătoare. Am picat. Da, acum o să mergem să stau. Uite, trader, hai să luăm ceva de la trader. Dacă nu știu cum. Oi, nu știu cum să iau la trader. Nu știu, în fine. Cred că voi ia bere. Ai luat și copilul 2? Uitați-vă, băncilor. Ștefan. Aoleu, ce... Da, băncilor, scuzați-mă pentru lagul ăsta. Eu mor de foame. Focul e gata. Eu lutesc pe aici. O, ia uitați-vă, da, vă Ștefan.
Bună mâncare, Ștefan. E ca Dar să nu vine după mine. E după mine. Am ghicit. Dă-ți mă sonorul ăla mai încet. Da, scuzați-mă. Avea sonorul Ștefan la maxim. Da, e ok, nu am o problemă. Ce stauri de s-ar putea să moară? Pe bune? Da. Am 4 lupe în față pe mine și am și mars. Nu muri dacă... Da, fugi! Vin acasă, nu bule. Da, acum am regim să facem o... Punem, uite, aici, acolo mergem la Ștefan. Invers. Eu sunt cam rău. Ok. Băieților, revenim. Bine, hai. Da, băieților, am revenit. Uite la chestul de aur. Hai să vedem și rifle, bine. Oil barrel! Vedeți, băieților, Ștefanul l-a luptat. Și bandai, e bine. Încă un chest. Ștefanul luptează bine, băieților, vedeți? Balutez bine, dar aveam mulți lupi alfa după mine. Da, posibil. Am găsit și copilul 3. Puțin să mă ajut? Hai că vin după tine. Ah, gata, am văzut și copilul. Te văd cel puțin pe tine. Trebuie să te uiți sus. Asta vreau să fac. Dacă le-a pe celălalt urs. Ai luat un lup. Nu un lup. Vine Steve și ia de la spate. Dă-i și tu un lup. Să facem păpiță. Bă, nu, uite așa, cu arbaletă. Lasă-mi mie. Așa. Să deschidem mai repede chestul. Bă, facem run. Da, dar n-avem patul. Oh, n-avem patul, bă, la rifle. Ia doar plan. Haide, repede. Trebuie să tăiem un lemn acum, n-am topor. Da, băieților, ce să iau eu mâncare că n-am sac. Astea sunt credințele care îmi plac mie și nu îmi dă mai mult mâncare. Avem aici. Vezi că e casă cu scaune în drumul tău, dacă mergi drept. Și mai are un scaun în ea, că erau niște lupi, basta. Că eu mă duc să duc copilul. Vin urâții. Ce e asta? A, da, mi-aduc aminte. Nu, am mai fost de mult timp. Adu repede metale, că avem lemne pentru pat. Metal, am doar 3 metal. Adu-l repede și pe ăla. Că mai avem 16 secunde tu. Dar m-am adus. Cât de metal avem? 14. Stai că s-ar putea. Mai trebuie încă 6 metal. Da, bonațurile, am aproape chiar să dăm un speedrun de la gigantic. Da, dar nu e nimic, că îl facem acum. Eu nu o să mănânc, astea o să le las aici, pentru supe. Un metal? Faci tu cât de dură? Da, îl pun lângă celelalte? Pune-l unde vrei.
Am 3. Am 5. Mai trebuie 1. Și l-am găsit aici. Pe aici. Uite. Și mai iau eu. Am găsit un păianjen. Păienjet. Da, e un păianjen. Am 2 planțe pe rai. Da, bănaților, revenim după ce ajung acasă. Da, bănaților, am revenit. Facem pătuță. Eu luptesc cu lupii alfa după mine. Gata. S-ar putea să facem focul următor. Cam 2 elberele. 2 elbereluri îl facem. 64 la foc. Nu cred că îl facem, că s-ar putea să mor până Bă, acasă. nici fac nici topor bun n-am. Eu am sac, dar n-am topor. Du-te canistră acum. Da, băieților, acum am venit aici unde am luat lupit și vreau să-mi pice, bandaj, dar am 3 bandaje. Vreau să-mi pice un topor sau un sac bun. Dacă vin toți lupit pe mine, dușmani. Uite sac! Vezi combustibil. Ce prinde? Și încă un... îl vedeți? Da. Nu cred că îl mai facem. Nu, mai facem asta, e că... Are. Opa! Da, nu te pun asta. E cam foame. Hai, spărge. E cam lău. Și eu stau în ele. Că muri. Și nu mai ai cum să mai dai. Ba da, ai cum. Da. Am băgat în Robux. Și că se pune așa. Mă duc și eu la bară și te Da, iau mâine. abonaților, revenim după ce mă reînviază Ștefănică. Nu știu. Da, abonaților, am revenit. Ștefănică m-a reînviat. Fuck, era să mor iar. Vezi ce stau eu aici. Fix lângă. Eu zic după ce deschidem ăsta să mergem la bază, că o să e capra hungry. Iron Body. Uite niște căsuțe. Mai ai făcut focul? Da, de mult. Max? Ok, bine. Deschid cercuri. Da, gata, am strong flashlight. Eu rămân seara asta. Eu am strong flashlight. Și eu am strong flashlight. Eu hai să rămânem, că nu are ce să ne facă dacă avem strong Iar flashlight. mi-a picat strong flashlight. Pe și mie, din ăla mi-a picat mie. Eu rămân afară, n-am probleme cu capra. Dacă am strong. E urs. Bă, dar ce fim unii? Cam mulți urși. Cam mulți urși. Prea mulți urși. Ia pe aici. Eu am driblat. Bă, eu am driblat și am plecat. Ai grijă cu capra și cu ăștia. Aoleu! 3 urși, 4 urși. Ți-am zis să nu te bați printre ei. Eu ți-am zis să nu te bați 5 printre ei. urși. Record mondial, 5 urși. Băi, că am avut șanse. Da, fraților, record mondial, 5 urși. Eu am niște mici probleme. 6 urși. 7 urși. Record mondial. Bonaților, Rade și Perico. A murit. Mor. Un HP. Am niște probleme. Bă, și mor și de foame. Mânci ceva. Păi nu ajung acasă. Am murit. Am murit că mi-era foame, da, bănaților. Da.
Trebuia să merg acasă cu Ștefan. Da. Revenind după ce mă reînviază. Da, bunăților, am revenit acasă. Am rezolvat cu Ștefan. Totul este gata. Așa, am urcat mâncare lui Ștefan. Punem cultiști, punem pe foc. Bă, hai, te-a pus și tu de bază? Bă, nu facem, că facem doar 50 de zile. Lasă, bă, facem multe. Nu contează, fă bază. Uite, fac o bază așa micuță. Miță, fă oricare. Bă, dar de ce faci asta? A, da, e bine, e bine. Alege, Ștefan. Mai avem 20 de zile până se va opri acest video. Nu, facem câte putem. Nu, facem 50. Ba, da, Înainte de video. Abonaților, eu mănânc cereale. Tehnologia Ștefan. Ștefan mănâncă cereale la ora 3. La ora 3 și 15 minute. Da. Tehnologia Ștefan. Pe video îți trebuie cereale. Abonaților, eu am plecat în aventură. Aventură, strigaciura, ura! Da, abonaților, acum o să mănânc toată mâncarea. Chiar am mâncat-o pe toată. Acum mergem încolo. Nu vreau la Ștefan, că Ștefan putea cârnați. Eu sunt la copil. Ștefan pute a cârnați și nu-mi place să stau lângă el. Și ca ideea de a mânca cărnați. Vine o căprioară urâtă după mine, nici n-am Record auzit-o. mondial, 10 ori după mine, 10 ori după mine, 10 ori după mine. 10 ori și a murit. Auziți la Ștefan, băiaților, 10 ori și a murit. Bă, hai să fac o prostie. După ce mă reînviază Rareș. Da, a revenit după ce îl reviez. Baba. Da, băiaților, uitați-vă la Ștefan mortu. Acum îl revivez. Ia bă și tu un medkit, să ai și tu de rezervă. Am repornit filmarea. Da, mă, da. Am repornit. Abonaților, nu știam, sunt un pic nubă. Da, nu trebuia să spui că știu, abonații. Da, mai clar, aici, uitați-vă, Orafar mi-a picat deja strong, excitați-vă. Oh, nu știu. Voi vedeți că Rareș vrea să-mi dea rage bait. Vii cu mine la copilul cu ala? Elene. Trebuie să nu stai. Bă, dacă ți Elene nu mai vine. Pe bune. Mor! Abonaților, uitați-vă cum o să mor. Uite, vedeți, dacă îmi dă rage bait, ce pățește. Dacă Ștefan o să moară, o să fie noob. Eu o să mor de foame, stai lăsă. Bă, dar vino! Unde? Acasă să papi. Abonaților, acasă nici n-avem mâncare. Am făcut mâncare singur, eu stau și mă bat. Wow, ce lagăm. Eu sunt la urs aici. Băi, să știi că vin cultiștii și eu e căprioara cu ochii roșii. Zim că mă minți. Nu te mint. Chiar e cu ochii roșii? Așa scria. Că ne atacă cultiștii și e și căprioara cu ochii roșii. Nici nu ai granate pe rifle, spun să vii. Nu e cu ochii roșii. Nu? Asta aici. Abia aștept să mor de la cultiști. Eu o să mor de la lupi.
Eu o să mor de la cultiști. Abonaților, are jumătate sunt la copil, n-am treabă. A făcut ăsta de la copil scara măgarului ca să mă ajungă. Scara măgarului. Abonaților, S-ar putea să mă abonaților. abonaților, vă anunț că o să-și ia Filipine PC, o să ne jucăm și pe PC, adică FIFA, v-am spus, jucăm și FIFA și Fortnite. Dar mai rar o să facem FIFA și Fortnite. Rare și o să mor. Vino, nubule. Eu mor de foame. Nu, eu mor de tot, eu mor de tot, de toți. De ce? Eu fug, am 3 uși după mine. Eu am o grămadă de metal după mine. Am scăpat de uși. Apa. La bază, nu sunt pe terminate de abonaților. S-a adus și tu niște mâncare pe drum. N-am. Faci tu rost. Numai micasele ale. Ba da. Ești băiat rău dacă mai mănânci. Sunt delicioase. Cine a ajuns până aici la acest video să scrie cereale în comentarii. Da. Cuvântul zilei este cereale. Cereale. Abonaților, hai să facem o serie, să spun oameni din comentarii. Cine dă comentarii la shorts-uri, o să le arăt pe videoclip, adică comentariile. Le arăt. Cine dă comentarii, fac videoclip și arăt cine mi-a dat comentarii. Facem partea 1, partea 2, partea 3, tot așa. Și cine dă comentariu înseamnă că mănâncă cereale. Nu idee, bă. O să dau eu comentarii și o să mănânc cereale în timpul ăla. Să mâncăcesc de cereale. Cel mai bun lucru de pe pământ, cerealele. Și mie îmi plac cereale. Uite, abonaților, aici e loc de stat. Nu. Abonaților, o să vă arăt o chestie, o să vă placă foarte mult. De trader-ul. Uite. Dă-mi bani! Rare stă degeaba și eu stau la copil. Abonaților, trebuie să facem rost de bănuți. Dracu, rifle-ul în ăștia. Am 20. Nu mă mai trei 5. Abonaților, mă câine la copil și Rare să plânge că îi mai trebuie 5 bănuți. Am văzut 5 bănuți. 5 bănuți. Uite. Ia uitați-vă cum stăteau ei aici. Gata. Am băgat 5, am 25 de lei. Am băgat la pușculiță. Acum salvez copilul, mai e doar un ursuleț. Back tomorrow și nu mai e reducere. Azi era reducere. Doamne. E chetul. E chetul. Ești mort. Nu sunt mort. Bă, e chetul. Ești mort. Ți-am spus. Iar cred că mor. Nu mă prinde, nu o să mă lasă, nu o să lasă să sară pe mine. Am găsit wolf pet. Dar te ferești ușor de chet. Nu știu cum ai murit tu de la chet în video cu noi. Nu. Bă, mă, că mă omoră.
Dar nu mă omoară, Chetu, mă omoară lupii ăștia. Bă, are și eu omor de la alumnul de la Chet. Așa. Cam rapid, Chet. Ce? Crezi dacă am încercat tot relay. Eu cred că Ștefan e mort. Nu, sunt mort, dar nu mai am nici baterie, nu mai am nimic. Ah. Da, nu sunt mort, dar mai am foarte ceva. Nu mai am baterie. Nu! S-a făcut dimineața fix când era să mor. Abonaților, ați văzut că noroc am. Nici n-am văzut. După cred că au văzut la tine pe video, pentru că eram fix lângă bază. Nu m-am uitat la tine. Aveam viață, era yes! la tine. Doamne, mulțumesc. Fix atunci Ia, a uitați. făcut dimineața și m-a salvat. Avansele am Acest cel mai video- mare noroc. Tot reducere. Acest video se va opri după ce salvăm copilul cu ăla. Coala. Da. După ce salvăm acest copil, ultimul copil, o să oprim video de la Campfire și o să stăm unul lângă altul. Poate nu. Că eu nu vreau să miros pe rareș, că putea măsăline. Ei, rosta țuțăline. Da, Oficial am atelor, salvat copilul Cioala. atelor, eu nu o să vină să credeți ce idee am. Ce bine. Ce stroș, abonaților. Nu mă deschide! Abonaților, revenim de la Ștefan. Da, abonaților, am revenit de la cestul negru. Hai să-l deschidem. Aura farm. Aole. Aura farm direct. Ia și tu ăsta. Ia dă-mi arma aia că eu am găsit chestii. Ia mă. Ce ți-a picat? Ce să-mi pici? M-a picat cultige. Ia și tu ăsta. Da, nu pot. Abonaților, revenim la bază. Trebuie să luăm și mâncarea tot, da? Da, abonaților, nu mai revenim de la bază. Vreau să vă arăt ce se întâmplă pe aici. Vine chetul. Da, s-ar putea să murim, dar o să Eu nu o să mor, țin eu operare și sunt pro player. Eu nu mor niciodată. o să mă lupt eu cu chetul ca să-l salvez pe Rareș, ca și pe chetul ăla, să mă Da, abonaților, revenim de la bază. asta. Da, abonaților, am revenit. Oule. Măcar nu Am se lasă niște aici. probleme eu. Așa de pe ce? Da? Acum abia aștept să-l văd pe Ștefan mort. Ștefan George mort. Mamă, ce avem aici? Abonaților, revenim imediat. Da, abonaților, dacă v-a plăcut acest video, apăsați pe butonul de like și subscribe. Și ne revedem data viitoare. Ștefan are niște cuvinte de spus pentru voi. Vă mulțumim pentru sura de 6-7 de abonați. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa!